lumea voiește în jurul inteligenței artificiale și când spun lumea, chiar mă refer la toată lumea de pe glob. Vedeți ultimul summit ținut zilele trecute în UK. Fenomenul a prins amploare. Vedem că din ce în ce mai mulți oameni apelează la AI, inclusiv marile companii din diverse industrii. Spre exemplu, o companie din Polonia a desemnat un robot bazat pe AI drept CEO. Dar nu putem să nu ne întrebăm și care sunt limitele. Cazul minorelor din Spania, ale căror fețe au fost puse cu ajutorul inteligenței artificiale în ipostaze indecente, au șocat pe mulți, inclusiv pe noi. Cât de siguri sunt cei mici și chiar și noi, cei mari, într-o lume din ce în ce mai conturată de avansul tehnologic? Despre aceste lucruri vom discuta cu invitatul nostru din această dimineață, Corneliu Eșaniu, Chief Technology Evangelist, mai pe românește, expert IT. Bună dimineața, Corneliu, și îți mulțumim tare mult că ai acceptat invitația noastră din această dimineață. Bună dimineața! Corneliu, a fost o mare întâlnire în UK în legătură cu avansul și popularitatea AI-ului. Avem o concluzie, am văzut că au participat nume mari, de la Rishi Sunak până la Elon Musk. A fost un eveniment bun, încă n-aș putea spune că avem o concluzie, însă ne îndreptăm în direcția potrivită. Astfel de evenimente sunt foarte binevenite pentru că se discută despre ce este bun în AI, ce ar trebui să fie reglementat și cum ar trebui să fie reglementat. Însă ar trebui întotdeauna să avem grijă pentru că astfel de reglementări sau astfel de, să spunem, limitări ale tehnologiei, de cele mai multe ori pun și o anumită frână acestui avans tehnologic. Evenimentul, repet, a fost unul foarte interesant și Elon Musk a discutat destul de mult de cum poate să ajute AI-ul, ce este bun în zona de AI și ce este cumva mai rău în această direcție. Corneliu, într-adevăr, aceste cenzurări, să zic așa, ale progresului tehnologic sunt într-adevăr frână pentru avans în sine, însă unii își lasă copiii destul de mult să stea pe tabletă sau pe telefon, destul de mult chiar. Cât de periculos este pentru cei mici să acceseze AI-ul și să, nu știu, să pice în capcane de genul în care au picat minorele din peninsula iberică, pentru că este un caz șocant ceea ce s-a întâmplat. Vorbim despre minore, vorbim despre o crimă, aș putea să spun, în aceste cazuri, pentru că până la urmă au folosit fețele lor pe alte corpuri, nud. A fost ceva destul de scandalos. Accesul minorilor la tehnologie ar trebui să-l privim din două părți. Unul, ce ar putea să facă instituțiile statului să reglementeze accesul. Până la urmă, un minor nu poate să-și deschidă un cont bancar, da? Același lucru se poate aplica și în cazul utilizării anumitor aplicații și iarăși este cumva de datoria părinților să utilizeze, pentru că există unelte, există tool-uri prin care pot să limiteze ce să acceseze și ce să nu acceseze. Deci cumva o responsabilitate în ceea ce privește accesul minorilor la aplicații care pot genera conținut cu inteligență artificială, ar trebui să fie în sarcina, să zicem, în sarcina părinților. În același timp și instituțiile statului și în momentul de față au toate uneltele necesare prin care pot să reglementeze și pot să limiteze accesul anumitor aplicații care, să spunem, nu respectă o anumită conduită, nu respectă, nu știu, anumite principii. Deci, până la urmă, este important să vină și din partea părinților o așa zisă reglementare pentru copiii lor, dar este important și ca statul să facă totuși ceva în această privință. Și discutăm despre asta. Ultima întrebare mai am pentru tine. La un moment dat s-a discutat că AI ar trebui să fie reglementată, ba chiar unele țări discutau varianta interzicerii. Cum privești acest lucru și cât de aproape suntem de acest moment? Interzicerea AI-ului nu cred că este o idee bună, pentru că țările care, vom vedea dacă se întâmplă lucrul ăsta, cu toate că nu cred, cei care vor interzice și nu vor utiliza AI-ul, cu siguranță vor fi 2-3 pași în urmă față de cei care vor utiliza inteligența artificială și cumva va exista o diferență din punct de vedere
chiar economic pentru fiecare țară în parte. La nivel european se lucrează la un AI European Act, un document, o legislație prin care se reglementează ceea ce înseamnă utilizarea de AI, astfel încât, mai concret, dacă generăm text sau dacă generăm video sau dacă generăm imagini cu inteligența artificială, acestea să fie cumva marcate astfel încât cel care le privește, le citește, să știe că acel material a fost generat cu AI. Acesta este un lucru foarte bun. Deci se lucrează la aceste reglementări. Cred că în viitorul apropiat le vom vedea și implementate, însă trebuie să ținem cont că inteligența artificială și toate aceste tool-uri au un progres tehnologic foarte rapid, adică cei care dezvoltă inteligența artificială fac 3, 4, 5 pași, pe când instituțiile statului sau chiar și Parlamentul European, până când se reglementeze, ei merg un pas sau doi, adică întotdeauna vom avea astfel de situații. Cornel Ieșeanu, îți mulțumim tare mult pentru informațiile furnizate astăzi la telejurnalul matinal.